Salutare, dragi prieteni! Vești bune pentru că, așa cum ați văzut, ieri la Washington, Donald Trump l-a primit mult mai bine pe Zelensky și asta nu datorită sacoului pe care l-a purtat și nici datorită faptului că liderii europeni au fost, așa cum am văzut, alături de Zelensky, ci eu zic mai mult datorită faptului că Donald Krasnov Trump s-a simțit umilit după întâlnirea cu Putin, s-a simțit înjosit, i-au spus probabil apropiații, poate chiar soția, Melania Trump, poate i-a spus că micuțul Putin l-a făcut pe mărețul Trump, da? Și eu cred că orgoliul lui Donald Trump fiind atât de mare, cred că și-a dat seama că Putin este de fapt un șmecher în care nu prea poți să ai încredere. De obicei, în ruși nu prea poți să ai încredere în general. O să vă arăt mai târziu și un material peste care am dat zilele trecute, în care un fost președinte american spune cu subiect și predicat de ce nu poți avea încredere în ruși. Asta în timp ce noi trăiam în cortina de fier, dincolo de cortina de fier, adică în interiorul cortinei de fier, noi și celelalte state care eram ținute prizoniere, ostatice, în blocul de est, care servea intereselor Rusiei, ale Uniunii Sovietice. De ce s-a pliat Donald Trump cu Zelensky de data asta? De ce n-au ieșit scântei? De ce s-au pliat cu Uniunea Europeană, cu liderii Uniunii Europene? Păi foarte simplu, cele 100 de miliarde de dolari, de euro de fapt, care vor fi investiți în armament american, 100 de miliarde plătiți de către țările Uniunii Europene, de către Uniunea Europeană, pentru America. Așa că Donald Trump este un om de afaceri și face tot felul de deal-uri, nu? Este un deal și ăsta. 100 de miliarde de dolari armament cumpărat din Statele Unite ale Americii, 50 de miliarde de dolari afacerea cu drone, da? Asta pentru ca să ne dăm foarte bine seama de ce Donald Trump a fost favorabil ieri. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Zelensky spune, vom lăsa problema teritoriilor între mine și Putin. Foarte inteligentă mișcarea. Președintele Zelensky a confirmat că pregătirile pentru întâlnirea sa cu Putin sunt în curs de desfășurare. Ajută și Donald Trump la asta. Ucraina promite să cumpere arme americane în valoare de 100 de miliarde de dolari din fonduri europene, spun jurnaliștii de la Financial Times. Ucraina nu va accepta niciun acord care include concesii teritoriale față de Rusia. O veste foarte bună. Rusia a lansat atacuri cu rachete asupra centrului Ucrainei la câteva ore după încheierea întâlnirii Trump-Zelensky. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și ale celor de la Deep State. Zelensky spune, vom lăsa problema teritoriilor între mine și Putin. O abordare foarte inteligentă a președintelui Zelensky, care a precizat că va discuta chestiunea teritorială cu liderul Kremlinului Vladimir Putin. Astfel, oprind tot felul de speculații și oprind forțarea mâinii sale vis-a-vis de cedarea fără luptă a estului, Donetskului, așa cum a cerut Putin. La o conferință de presă de la Washington, Zelensky a precizat că nu este de acord cu privire la procentul teritoriilor ocupate, ceea ce reflectă harta prezentată de americani la întâlnirea de la Casa Albă. În același timp, șeful statului a repetat că nu are dispute cu Trump, ci a avut o conversație bună, caldă și substanțială. Potrivit președintelui, acesta a explicat când și cum au fost ocupate anumite părți ale teritoriului ucrainean, în special o parte din est și Crimea în 2014. Zelensky nu a răspuns direct poziției SUA cu privire la insistența acesteia
asupra unui schimb de teritorii și dacă partea ucraineană are o formulă care determină acceptabilitatea recunoașterii anumitor teritorii ocupate ca aparținând Rusiei. Vom lăsa problema teritoriilor între mine și Putin, a spus președintele, fără a intra în detalii. Foarte deșteaptă abordare. Zelensky a confirmat că pregătirile pentru întâlnirea sa cu Putin sunt în curs de desfășurare în urma discuțiilor de la Washington privind pacea din Ucraina. Președintele Zelensky a confirmat că sunt în curs pregătiri mai întâi pentru întâlnirea sa cu liderul rus Vladimir Putin, iar apoi pentru o întâlnire trilaterală cu președintele american Donald Trump. Președintele Statelor Unite a susținut o întâlnire trilaterală la nivelul liderilor Ucrainei, America, Rusia. Eu cred că aici ar trebui introdusă de urgență și Uniunea Europeană, pentru că Uniunea Europeană susține financiar foarte mult Ucraina și practic fără ajutorul economic și militar din partea Uniunii Europene, Ucraina n-ar mai avea ajutor astăzi, pentru că, așa cum știm, Statele Unite ale Americii s-au retras parțial din acest ajutor, iar ucrainenii în momentul de față primesc arme cumpărate de către europeni, cu bani europeni din Statele Unite. Iar Statele Unite propun să organizeze cât mai curând posibil această întâlnire, dar pentru că acest lucru să se întâmple, este nevoie de acordul tuturor părților. Zelensky a mai spus că Trump a contactat partea rusă și au discutat despre ce măsuri diplomatice ar putea fi luate. Rusia a propus mai întâi o întâlnire bilaterală, apoi una trilaterală. Așa cum am spus, suntem pregătiți pentru orice format la nivelul liderilor, pentru că numai la nivelul liderilor putem rezolva toate problemele complexe și dureroase. Ucraina promite să cumpere arme americane în valoare de 100 de miliarde de dolari din fonduri europene, potrivit ziariștilor Financial Times. În schimbul garanțiilor de securitate americane, Ucraina va achiziționa arme în valoare de 100 de miliarde de dolari din Statele Unite, folosind fonduri europene, și va încheia un acord de 50 de miliarde de dolari cu companii ucrainene pentru a produce drone. Document al celor de la Financial Times spune că Ucraina va promite să achiziționeze arme americane pentru 100 de miliarde, ceea ce v-am spus, pe cheltuiala Europei, atenție, în schimbul garanțiilor americane privind securitatea sa după o înțelegere pașnică cu Rusia. Conform propunerilor, Kievul și Washingtonul ar urma să încheie de asemenea un acord de 50 de miliarde de dolari pentru a produce drone cu companii ucrainene care au inițiat tehnologia după invazia la scara largă a Rusiei din 2022. Kievul a prezentat propuneri nepublicate anterior pentru noi acorduri de securitate cu SUA într-o listă de puncte de discuție cu aliații europeni înaintea unei întâlniri cu președintele american Donald Trump, care a avut deja loc la Casa Albă ieri. Au declarat 4 persoane familiarizate cu situația. Documentul nu specifică ce arme solicită Ucraina să achiziționeze în cadrul acordului, dar Kievul și-a exprimat clar dorința de a achiziționa cel puțin 10 sisteme de rachete de apărare aeriană Patriot de fabricație americană pentru a-și proteja orașele și infrastructura critică, precum și alte rachete și echipamente. Documentul detaliază de asemenea modul în care Ucraina intenționează să răspundă Statelor Unite după ce Trump a părut să fie de acord cu poziția Rusiei privind încheierea războiului în urma unei întâlniri cu președintele Vladimir Putin în Alaska săptămâna trecută. Între timp știm că summitul s-a terminat, eu zic, destul de bine pentru Ucraina și Europa. Deocamdată vom vedea ce se mai întâmplă pe parcurs, dar eu cred că lucrurile au decurs foarte bine, atât pentru Zelensky cât și pentru liderii europeni. Așa, bun, mergem mai departe la faptul că Ucraina nu va accepta niciun acord care include concesii teritoriale față de Rusia. Un lucru foarte important, vedeți harta care era în biroul oval și președintele Trump vorbind cu președintele
Zelensky. Surse din publicațiile occidentale au împărtășit poziția Ucrainei în potențiale negocieri cu Federația Rusă. Ucraina nu va accepta niciun acord care include concesii teritoriale față de ocupanți și insistă asupra unui armistițiu. Potrivit Financial Times, conform documentului, Ucraina nu va accepta niciun acord care include concesii teritoriale, așa cum vă spuneam, și Kievul de asemenea respinge oferta lui Putin făcută lui Trump în Alaska de a îngheța restul liniei frontului dacă Ucraina își retrage trupele din regiunile estice parțial ocupate, Donetsk și Lugansk. Nu mai revenim asupra subiectului, pentru că l-am discutat în materialele trecute, dar atât vreau doar să amintesc faptul că nu poți să lași o fortăreață, o salbă de fortărețe în mâna rușilor și să ai încredere în ruși că rușii nu te vor mai ataca după aceea, pentru că este o linie de fortificații foarte importantă pentru Ucraina. Și de ce nu poți face acest lucru? Can we trust the Russians? Well, I recall talking to Da, vedeți pe fostul președinte al Statelor Unite ale Americii răspunzând la o întrebare, putem avea încredere în ruși? Și acesta, fiți atenți ce spune. Mi-amintesc, spune Nixon, vorbind cu un oficial italian, ascultați. Manuel Brosio, the former Secretary General of NATO, a great Italian diplomat who served 6 years in Moscow before he came to the United States. And he told me in the late 60s, before I became president, Deci, acest diplomat italian i-a spus la finalul anilor 60 lui Nixon, very vigorously, when many Europeans când were mulți clamoring for europeni, détente. He said, I know the Russians. spune că cunosc rușii, sunt mincinoși, sunt mari actori, sunt trișori And they lie and they act because și ei mint și se prefac, joacă teatru pentru they că consider it's their duty to do so. este datoria He lor said, să "You cannot facă trust them." acest lucru. Acesta mi-a spus, nu pot să am încredere în ei. Now, having said that, however, he did not go on to say that you should not deal with them. Spunând aceste lucruri, acesta nu mi-a sugerat că nu ar trebui să faci afaceri, să nu negociezi cu ei. And my answer to this whole proposal or question as to whether or not the Russians Și singura mea observație pe care o am vis-a-vis de acest lucru este dacă rușii can be trusted pot is fi, very simply poți să ai încredere în ruși. only if we make agreements which Deci doar dacă facem înțelegeri cu rușii are in their interest to care keep sunt în interesul lor, da? self-enforcing agreements. And only if everything Și we doar do with them dacă positively is linked to something else, orice facem dacă tot ceea ce facem cu ei este legat într-un mod pozitiv de which will altceva cost them if they break the agreement. care îi va costa dacă rup această înțelegere. But you can't trust them on the basis that, well, we're sincere and they're sincere. That is Dar nu pot să avem încredere în ei pe baza faptului că ei sunt sinceri, noi suntem sinceri. totally irrelevant. where the Acest Russians lucru are este concerned. irelevant pentru ruși. Deci ați auzit foarte bine despre ce e vorba, da? Era și vorba bunicii mele vis-a-vis de ruși. Cât de mult poți să ai încredere în ruși. Bunica mea care a avut 11 ani, a avut 11 ani în momentul în care rușii în 44 au pătruns în țară, surorile ei mai mari se ascundeau în pod, ea fiind un copil slăbut și vai mama lui, a scăpat, ca să zic așa, de vigilențe și insistențe, ba mai mult era chiar simpatizată, pentru că mulți își aduceau aminte de copiii lor, așa că, dar ea mi-a povestit ce făceau de fapt rușii, cu ce se ocupau rușii, cum furau ceasurile și paltoanele oamenilor pe stradă și cum mințeau. Au intrat în, așa ca fapt divers, încă o mică paranteză, au intrat în ocol. Străbunicii mei aveau o fermă de gâște, peste 1000 de gâște. Când au intrat rușii și-au stabilit popota în curte, acum este așa, când ți aduce aminte, adică după ce relatez niște lucruri povestite de bunica mea care a trăit acea dramă,
Din cele 1000 de gâște pe care le-au avut, când au plecat rușii, au mai rămas atâtea gâște, 0 gâște, ba mai mult au și luat vitele care produceau lapte pentru copii, lăsând în buza iernii copiii și familia, bunicii mele, fără mâncare. Norocul lor că a rămas mâncarea care trebuia să le dea la gâște, adică mălaiul. Și și-au făcut, au mâncat toată iarna, au mâncat mămăligă. Chit că în Ardeal aici nu prea se mânca mămăligă, se mânca pâine, au rămas și fără făină. Da, mulți au pățit mult mai rău. Mulți au murit, au fost uciși, au fost o grămadă de femei violate. Deci asta spun că în ruși nu poți să ai încredere. Cei care visează la o alianță cu rușii și la o îndreptare a relațiilor, eu zic că sunt naivi. Rusia a lansat atacuri cu rachete asupra centrului Ucrainei la câteva ore după încheierea întâlnirii Trump-Zelenski. Iată, da? Asta fac rușii. Rusia a lansat un nou val de atacuri cu rachete și drone împotriva orașelor ucrainene pe 19 august, la câteva ore după ce președintele Volodymyr Zelensky a încheiat discuțiile de pace cu președintele american Donald Trump la Casa Albă. Explozii au fost raportate în orașul Kremenchuk, în timp ce Rusia a lansat rachete balistice care au lovit regiunea centrală a țării. Se pare că în atac au fost folosite mai multe rachete balistice și zeci de drone. Infrastructura energetică a servit probabil drept țintă a atacului, a relatat presa locală. Nu au fost disponibile imediat informații cu privire la amploarea pagubelor provocate sau dacă au fost raportate victime. Forțele aeriene ucrainene au declarat că orașele situate mai aproape de linia frontului, inclusiv Kharkiv și Poltava, sunt de asemenea amenințate cu atacuri de rachete. Cel mai recent atac rusesc are loc pe fondul intensificării eforturilor SUA de a negocia un acord de pace între Moscova și Kiev. Kremenchuk este situat în regiunea Poltava, în centrul Ucrainei. Orașul este situat la aproape 100 de kilometri de Poltava și aproximativ 260 de kilometri de Kiev. Da, și știm că rușii au atacat chiar ieri Ucraina masiv cu rachete și au omorât 10 civili, rănind alte câteva zeci. Asta în pline negocieri, în pline întâlniri dintre Trump și Zelensky. Ne demonstrează că rușii nu sunt demni de încredere. Nu sunt demni de încredere, o spun cu părere de rău. Și acum trecem la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 18 august și vom vedea niște evoluții. În sudul țării, așa cum se poate vedea, nu au existat evoluții nici în regiunea Herson, decât în sud, către sud-vest, adică înspre regiunea Zaporojie. Vedem că rușii, nu ucrainenii, au reușit să ocupe această bucată de teritoriu de aproximativ 6-7 km pătrați. Rușii mai reușind să mai înainteze în direcția Muravka, așa cum se poate vedea, undeva la 3 km pătrați cel mult. Cam astea sunt înaintările rusești în ultimele 2 zile și o să vă prezint începând cu data de 16 până în data de 18. Vedem că în regiunea care ne interesează foarte mult, fronturile au rămas, potrivit hărților Deep State, au rămas fără nicio modificare. Da? De asemenea în Ceasov Iar, zona Pokrovskului, aici încă nu știm exact ce s-a întâmplat, pentru că începând cu data de 15, când ucrainenii au pătruns în această zonă, până în data de 18, n-au mai existat modificări, nu știu câți au fost luați prizonieri dintre ruși, ce lupte se desfășoară aici, dacă rușii au reușit să trimită întăriri, vom vedea în zilele următoare. Și așa cum se poate vedea în zona Kupiansk, în zona Vovchansk,
da? Cât și în zona Kurskului, lucrurile au rămas stabile, din fericire, iată. Deci, în ultima zi, rușii au reușit să ocupe aproximativ, în ultimele 2 zile, 10 km pătrați, care este un avans minor, da? Trecem la ziua 1273 a războiului din Ucraina, cu pierderile rusești în ultimele 24 de ore. ...890 de militari. Vedem că rușii n-au mai pierdut în ultima zi niciun tank și niciun vehicul blindat de luptă. Înseamnă că frontul s-a îmblânzit, s-a domolit sau că nu mai există lucruri de pierdut pentru ruși, ceea ce ar fi foarte bine. Dar totuși vedem că artileria a lucrat destul de bine, cât și dronele ucrainene au distrus 66 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Pierderile rusești le vedeți în această imagine. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Kremlinul nu s-a angajat public la o întâlnire bilaterală sau trilaterală la nivelul liderilor, contrar anunțului președintelui american Donald Trump în urma summitului multilateral de ieri, 18 august. Liderii occidentali au reafirmat importanța unor garanții de securitate solide pentru Ucraina pentru a asigura o pace justă și durabilă la summitul din 18 august. Oficialii ruși au respins în mare măsură garanțiile de securitate propuse de Europa pentru Ucraina într-un potențial acord de pace. Sigur că ei resping orice protejează victima, nu? Liderii occidentali și-au exprimat sprijinul pentru un armistițiu care ar putea urma unei posibile viitoare întâlniri trilaterale între Trump, Zelensky și Putin. Forțele ruse au efectuat atacuri de la distanță mare, cu rază lungă de acțiune, împotriva zonelor din spatele frontului ucrainean, soldate cu victime civile înainte de întâlnirea de la Casa Albă din 18 august, așa cum vă spuneam, au atacat cu 140 de drone de tip Shahed și cu 10 de rachete. Și aici vedeți întreaga desfășurare a loviturilor rusești de ieri. Restricțiile bugetare rusești obligă Rusia să utilizeze mecanisme alternative pentru a finanța plățile bonusurilor de înrolare și pentru a recruta soldați pentru războiul său din Ucraina. Deci rușii prinși la ananghie, deci prinși în sărăcie, se înrolează, nu știu ce speră ei să facă. Vedem că 37.000, aproape 38.000 de noi persoane au fost angajate în al doilea trimestru. Da? Să vedem cât o să mai fie ei dispuși să mai facă lucrurile astea. Eu zic că nu mult timp. Forțele ruse se luptă să exploateze infiltrarea în direcția Dobropilia în fața contraatacurilor continue ale Ucrainei. Vedem foarte bine că hărțile, atât aici apar că ucrainenii au reușit să elibereze această zonă mare de teritorii și că sunt la un pas să spargă în două și să-i prindă pe ruși în zona Cuceriv iar. Ar fi, să-i încercuiască, ar fi o veste minunată, cred că ar cădea câteva sute de prizonieri ruși în această zonă. Un militar rus a ucis recent o femeie ucraineană în direcția Pokrovsk, încălcând în mod evident dreptul internațional. Și, da, o să-ți spun doar un singur lucru la această ultimă știre. În ruși nu poți să ai încredere. Ceea ce spunea și fostul președinte american Nixon. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu direcția Sumi, Lugansk, Svatove Kremina, regiunea Donetsk, sud-vestul Toretskului, Pokrovsk, Zaporojie
și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi și o să vă spun că o să merg într-o mică vacanță, o să merg într-un mic concediu, așa că dacă vor fi mai rare aceste materiale, să știți că n-am avut posibilitatea să le fac. Mulțumesc tuturor care ați urmărit până la final acest material și dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge cât mai departe.